Această focaccia are un gust incredibil datorită secretului ei, prefermentul, numit puliș. Într-un bol mare punem 200 de grame de făină albă de grâu, adăugăm 200 de ml de apă rece și doar 1 gram de drojdie proaspătă. Amestecăm cu o furculiță până încorporăm bine toate ingredientele. Acesta este pulișul, un preferment lichid de origine franceză, obținut din cantități egale de făină și apă și foarte puțină drojdie. Rolul lui este extrem de important. Ajută la dezvoltarea glutenului, îmbunătățește textura aluatului și oferă un gust mult mai complex produsului final. Acoperim bolul și lăsăm să fermenteze aproximativ 10 ore la temperatura camerei. După fermentare, pulișul este gata atunci când suprafața este plină de bule și are un miros plăcut ușor dulceag, semn că drojdia și enzimele și-au făcut treaba. Acum trecem la aluatul propriu-zis. Peste preferment adăugăm 400 de ml de apă călduță, 40 de ml de ulei de măsline și 14 grame de sare. Punem și 500 de grame de făină albă de grâu, plus 20 de grame de tărâțe de grâu, care vor oferi un plus de aromă, un boost de fibre și o structură mai interesantă a aluatului. Amestecăm bine până când toate ingredientele sunt încorporate. Nu frământăm. Hidratarea mare a aluatului va permite glutenului să se dezvolte în timp. Acoperim și lăsăm aluatul să se odihnească 30 de minute. Această pauză, numită autoliză, ajută făina să se hidrateze complet și face aluatul mai ușor de lucrat. Apoi, cu ajutorul unei spatule sau al unei raclete, începem primele întinderi. Aluatul este foarte hidratat, dar tocmai această hidratare va crea acele alveole mari și pufoase în focaccia. După încă 30 de minute, trecem la împăturiri. În acest moment, glutenul începe deja să se dezvolte, iar textura aluatului devine elastică și aerată. Facem un set de împăturiri, iar după alte 30 de minute repetăm operațiunea. În total avem 3 seturi de împăturiri, suficiente pentru a construi structură fără frământare agresivă. Apoi lăsăm aluatul să dospească 2 până la 3 ore, până când aproape își dublează volumul. Transferăm aluatul în tava de copt, unsă cu ulei de măsline, îl întindem ușor și îl lăsăm 30-60 de minute să se relaxeze și să mai crească, în funcție de temperatura din cameră. Stropim cu ulei de măsline, ne umezim degetele și facem gropițele specifice. Acestea ajută la distribuirea uniformă a uleiului și la formarea texturii finale. Acum puteți adăuga orice topping doriți. Eu am ales doar fulgi de sare pentru a lăsa aluatul să fie vedeta. Coacem la 220 de grade Celsius timp de 20-25 de minute până devine aurie și frumos rumenită. După coacere, o lăsăm 15 minute să se odihnească pentru ca miezul să se stabilizeze. Apoi o putem tăia și servi. Focaccia e gata. Se păstrează proaspătă până la 2 zile la temperatura camerei, bine învelită în hârtie de copt sau ideal ar fi depozitată într-un recipient închis hermetic. Pentru păstrarea mai îndelungată o puteți congela. Dacă se întărește, stropiți ușor cu apă și încălziți-o câteva minute în cuptor. Va redeveni moale și pufoasă. Dumneavoastră cum o mâncați? Simplă sau transformată într-un sandwich? Salvați rețeta ca să nu o pierdeți și distribuiți-o pentru a inspira și alți gurmanzi. Urmăriți Rețete Vegane cu Lina pentru mai multe rețete, idei și trucuri în bucătărie.